cineva și Andreea viața mea. Asta-i ochii mei din cap și nu știu ce să-i mai fac. E viața lui Paraschiv, caracterul cel mai fin. Haide, măi! Pentru familia lui Paraschiv, volum aici. Și nașii cu mare. Nu se pune problemă și pentru Bubu, Bubu Tenerife, șeful meu să știu. Hai să mai schimb de nie, că ăsta e al nostru. Bubu al nostru. Regele meu, Bubu, care are grijă de Florin. Și de noi, bineînțeles că suntem mai lui de când eram noi mici și el al nostru. Hai, Robert! Pentru regele lui Paraschiv, pentru băiatul lui și pentru băiatul lui nașul mare. Pentru Oana. Vai, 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 e Oana mea. Aha! Vai, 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 regina mea. Salam. Pentru Oane. Oana la iubeat! Puțin volum aici, Sandor. Am grijă de tine și de tine. Ia o să spune Paraschiv. Oana e regele meu, ce mi l-a dat Dumnezeu. S-audă toată. Pentru Ionuț, mai! Hai, Robertică! Ia-uzi, ăla e Ionuț al meu, ce mi l-a dat Dumnezeu. Ce mi l-a dat Dumnezeu și duce numele meu. Pentru Ionuț alu Paraschiv. Atențiune! Pentru Ionuț alu Paraschiv. Ionuț alu Paraschiv și Paraschiv. De la Paraschiv pentru Ionuț. Și pentru Adi Bun și pentru nașul mare. Și pentru viața și inima noastră. Florin Walter, mai! Viața noastră, frățiunul nostru, așteptat în familia lui. Pentru Buraga! Ia-uzi! E Ionuț viața mea, ăla e puterea mea. Și aduce numele meu, ăla e băiatul meu. Ia să spună, mai! E Ionuț și Andreea, comorile din viața mea. Comorile din viața mea, așa doi sunt viața mea. Și vai, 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 băiatul meu. Vai, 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 regele meu. Vai, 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 băiatul meu. Aha, solo! Ia atențiune! Și linia de regină, pentru toți care avem copilași. Ia așa spune, puțin volum aici, Sandor. Vai! Din partea lui Nicu, din partea lui tăticul nostru Paraschiv, special pentru Ionuț, pentru regele lui, șeful lui, nepotul lui. Stop acolo, stop. La plăcerea lui tăticul nostru și al lui nașul și al lui Paraschiv, să cânt și o melodie care vă place vouă. Și tatăl copilului, Marcel, sol minor acolo. Ia-uzi, viorile. Să se înțeleagă că aici e frăție, nu e dușmănie, dar cântăm melodia asta că e frumoasă. Pentru familia lui Paraschiv, să știe că a dat 40 de milioane pentru familia lui frumoasă. Familia lui Paraschiv și de la domnul Walter Puștiu pentru Paraschiv. Cea mai mare dulceață, mai! Și pentru Marcel, pentru Robert. Până apoi microfonul. Mereu. Tu o strofă, eu o strofă. Ia-o ce spune. 0-9, da.
din partea lui Paraschiv. Pentru fata lui. Pentru Chiavina lui, nepotul lui. Iată ciune. De la Paraschiv. Pentru nepotul lui scump. Kevin! Ia uzi. Au cât este ziua de lungă, stau dușmanii mei la pândă. Aia lanții, aici e frăție. Îi roade invidia, de nici apă nu mai bea, chiar dacă aveți tubeu, n-ajungeți unde calc eu. Stop! Dar vă e frică de lupi. Dar vă e frică de lupi. Să cântăm și noi pentru Paraschiv, toată familia lui. Stă pe acolo, vreau și o horărară. Astă seară vreau să beau. La mine. Cu cumantrii mei să stau, măi! Hai mișcă, șeful. Astă seară vreau să beau. La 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 la. Cu cumetrii mei să stau. La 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 la. O din partea la Paraschiv special pentru Florin Walter, regele lui, tăicuțului. Și pentru Atitul și familia lui frumoasă, pentru băiatul lui, cum a spus Paraschiv. Ia uzi. Și pentru Borata să știe, frățiorul nostru te-a ascultat o familia lui. Borata, frățiorul nostru! Pentru cel mai fericit tată, că și-a botezat azi băiatul cu Florin al nostru, al lui Walter, să știe. Frățiorul Borata, familia lui. Pentru Robert! Dar eu l-am spus, șeful meu. Ia uzi. Și astă seară vreau să beau. La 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 la. Cu cumetrii mei să stau. La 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 la. Și să-mi cânte muzica. La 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 la. Numai din partea lui nașul mare, măi! S-a înjurat pe băiatul lui. Pentru cel mai frumos om să știe și cel mai frumos caracter. E atențiune de la tatăl copilului. 1.000.000 pentru noi și cu mare. Astăzi seară stau cu cumătru. Eu beau cu cumătru meu. Dar lași, pentru domnul Paraschiv, că-i cam frățiorul meu. Da la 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 la. Asta lui domnul Paraschiv. Și nu mai dăm înapoi. Da la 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 la. Paraschiv e lângă noi. La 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 la. Mai e unul Aditun. Da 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 la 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 la. Este omul cel mai bun. Da la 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 la. Da la Aditun. Pentru toți cei care au mai rămas și ne simțim bine, Robertică. Pentru banul spăitorul, mai! Ia o să spune. Hai să termine Robertică șofa la tunul nostru, după care cânt și eu pentru banul spăitorul și pentru tăticul meu, trăiască toată familia lui și tot ce iubește. Hai, Robertică. Ia-o-ți! O, vânașul mare spune așa, la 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 la. Aici e familia mea, la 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 la. Borada e lângă noi, la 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 la. Și nu mai dăm înapoi. Haide, măi! Haide, măi!
Toți cei care l-au iubit pe Nașul și a mai rămas. De la Adituri, atențiune. Să danseze pe Nașul. Ia uzi.